Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Haideți să vedem de această dată ce nu poate uita persoana la care voi vă gândiți. Ce nu poate uita în legătură cu voi. Și avem prima variantă și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Sper că v-ați hotărât, dacă nu v-ați hotărât, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu voi începe, bineînțeles, cu prima variantă. Aceasta, da? Hai să vedem ce nu poate uita persoana la care voi v-ați gândit. Ce nu poate uita persoana la care voi v-ați gândit. Cifra 20 oare vă spune ceva? Nu știu, poate să fie o dată de naștere, poate ziua în care v-ați întâlnit, cunoscut, poate v-ați despărțit, nu știu, poate să fie, sau poate, cine știe, aveți împreună un copil de 20 de ani. De ce nu? Da? Poate să fie și o astfel de situație. Dar acum depinde de la caz la caz. Bun, hai să vedem ce nu poate uita această persoană în legătură cu voi. Are, pot să spun, și gânduri pozitive și gânduri negative, dar le spunem în egală măsură. Poate că deja vi le-a spus această persoană sau poate că încă nu, doar v-a dat de înțeles, dar asta știe fiecare dintre voi. Ce nu poate uita? Păi ce nu poate uita? În primul rând, faptul că sunteți o persoană foarte muncitoare, sunteți o persoană harnică, sunteți o persoană care își dorește bunăstarea familiei. Sunteți o persoană care depune efort în ceea ce își dorește, atât ce ține de partea profesională, cât și ce ține de partea de familie, de relație, de iubire și așa mai departe. Sunteți genul de persoană care luptați destul de mult pentru relația pe care vă doriți, pentru persoana pe care o iubiți. Ce nu poate uita din nou este că sunteți acel gen de persoană căreia îi place să descopere noutatea, sunteți genul de persoane care în permanență își dorește să învețe lucruri noi, să descoperiți lucruri noi, să descoperiți oameni noi. Poate că sunteți inclusiv genul de persoană căreia îi plac călătoriile, de ce nu? Da? Îi plac excursiile, vacanțele, că până la urmă cui nu-i plac. Bun, dar cumva consideră că aveți și anumite idei fixe, că aveți anumite idei limitative și că nu vreți să ieșiți din zona voastră de confort. Adică, în sensul că dacă voi v-ați stabilit bine în căsuța voastră și aveți acolo traiul vostru, tabieturile voastre și așa mai departe, e clar că nu vreți poate să vă mutați în altă casă sau în altă localitate și așa mai departe, pentru că știți foarte clar că automat când vă mutați trebuie să vă schimbați tabieturile, sunt multe lucruri care se schimbă și cumva vă consideră că din punctul ăsta de vedere sunteți destul de fixistă pe a rămâne în locul pe care îl vreți voi. Da? Sau că aveți acele, așa cum am spus, acele idei fixe și că nu vreți să schimbați ideile respective. Dar, per ansamblu, totuși se gândește că ceea ce vreți este foarte bun atât pentru voi cât și pentru cealaltă persoană. Indiferent ce poate uita sau nu poate uita această persoană în legătură cu voi, este faptul că voi sunteți o persoană care aduce completare în viața altei persoane. Ceea ce îi lipsește altei persoane, voi veniți cu acea completare, indiferent cine este persoana respectivă și indiferent ce îi lipsește.
Dar aici este posibil ca voi să vă fi distanțat de această persoană la care v-ați gândit, să fiți plecată în alt oraș, așa cum am spus, sau poate că într-o altă țară. Dar nu neapărat că ați plecat voi, cât mai degrabă cred că aici a plecat cealaltă persoană. Probabil că persoana v-a chemat să mergeți acolo, dar voi ați spus, nu, eu aici am locul meu, eu aici am căsuța mea, eu aici am, nu știu, copiii mei, ceva de acest gen. Această persoană este posibil să nu fi putut să depășească acest moment în care voi ați rămas acolo unde voi vă simțiți bine și în siguranță, pentru că în permanență se gândește că atâta timp cât sunteți împreună, lucrurile funcționează mult mai bine și într-un mod diferit. Bun, dar hai să vedem ce nu poate uita această persoană. Hai să vedem dacă aflăm și alte lucruri pe care nu le poate uita această persoană în legătură cu voi. Păi, în primul rând aici, o parte dintre voi este posibil chiar să fi fost căsătoriți cu această persoană sau chiar încă să fiți căsătoriți cu această persoană sau cel puțin să aveți o stare de siguranță, de stabilă, atât pentru voi cât și pentru cealaltă persoană. Și dacă cumva v-ați despărțit, această persoană se gândește la acele momente în care simțea siguranță, în care simțea stabilitate, în care simțea fericirea familiei. Și cumva această persoană, în cazul în care în acest moment nu este aproape de voi, își dorește această reîntoarcere în familie, își dorește această reîntoarcere în viața voastră. De ce? Pentru că își dorește să simtă din nou acele momente. Sunt momente pe care nu le poate uita, indiferent cât vrea să arate că le-a uitat, cât vrea să arate că nu îl sau nu o mai interesează și așa mai departe. Realitatea este cu totul și cu totul alta. N-ar fi nimic exclus aici ca să fie vorba inclusiv de faptul că vă va trimite un mesaj și vă va spune, uite, mi-am adus aminte de când eram noi într-o vacanță sau de când eram într-o excursie sau de la nașterea copilului sau nu știu, orice tip de moment important, dar care acum, din cauza că poate nu mai sunteți împreună, cumva se simte rănit sau rănită. Dar nu se simte rănit sau rănită în sensul că poate a conștientizat faptul că nu mai poate să aibă parte de acele momente fericite și că dacă voi ați întâlnit o persoană nouă în viața voastră, acum această persoană nouă are parte de acele momente fericite. N-ar fi nimic exclus dacă deja există o persoană nouă în viața voastră, chiar să fi postat pe rețelele de socializare o astfel de imagine a familiei fericite, a familiei care are siguranță, da? Și să fi văzut. Și atunci acest lucru clar că a rănit-o sau l-a rănit destul de mult. Hai să vedem dacă această persoană mai are sentimente față de voi. Hai să vedem dacă mai are sentimente față de voi. Sentimente față de voi mai are, dar nu sunt atât de profunde. Nu știu cât de profunde au fost ele înainte, dar cel puțin acum, cu siguranță, nu mai sunt la fel de profunde cum au fost la început. Și chiar, cu toate lucrurile care s-au întâmplat, oarecum se simte amenințată, ca și cum se simte amenințată în sensul că dacă voi postați ceva pe rețelele de socializare, că sunteți fericită, că, nu știu, faceți anumite lucruri, e ca și cum simte că ați postat lucrurile alea doar ca să-i faceți în ciudă, nu neapărat că voi v-ați luat gândul de la această persoană, că v-ați detașat de la el sau de la ea și că pur și simplu vă trăiți viața. Nu vede lucrurile așa, ci pur și simplu le vede ca pe o amenințare la adresa sa. Dar
este o persoană care jonglează cu stările voastre de anxietate și poate că are momente când chiar vă jignește. De ce? Pentru că poate chiar uneori vă trimite un mesaj din acela un pic mai sarcastic. De ce spun asta? Pentru că, așa cum am spus, dacă vede că voi sunteți fericit, fericită, dacă vede că voi sunteți bine, mersi, dacă aveți o oarecare siguranță pe care cealaltă persoană în acest moment nu o are, e clar că încearcă să vă trimită un mesaj încât să vă rănească, încât să nu mai puteți să vă bucurați de acele momente frumoase din viața voastră, pentru că consideră că dacă el sau ea nu este fericită, nu aveți niciun drept, nici voi să fiți fericiți sau fericite. Deci aici este bine să fiți destul de atente și să nu dați curs mesajelor pe care le primiți din partea acestei persoane și să vă trăiți viața pe mai departe, așa cum considerați voi că trebuie trăită. Dacă voi sunteți fericiți, fericite, foarte bine. Bun, hai să trecem mai departe la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru cei de la varianta cu numărul 2 ce nu poate uita persoana la care v-ați gândit. Ce nu poate uita persoana la care v-ați gândit. Păi ce nu poate uita persoana la care v-ați gândit? Păi în primul rând, această persoană la care v-ați gândit nu poate uita faptul că în permanență voi ați fost persoana care ați iertat această persoană. De fiecare dată când această persoană a fost căzut, de fiecare dată când această persoană a fost la greu, voi ați fost în permanență acolo. Ați fost lângă această persoană și din punct de vedere financiar, dar mai ales din punct de vedere al iubirii. Însă, această persoană, prin comportamentul său, bineînțeles că v-a călit destul de mult din acest punct de vedere, încât acum stați și analizați lucrurile un pic la rece și vă gândiți destul de serios dacă să-i mai dați o șansă acestei persoane sau nu. Ce pot să spun aici este faptul că 95% din aceste cazuri, una dintre persoane este o persoană blondă, dar este o persoană foarte sufocantă. Această persoană pot să spun că se folosește de intuiția ei pentru a obține validare din partea celorlalte persoane. N-ar fi nimic exclus aici ca această persoană chiar să fi plecat din viața voastră sau chiar chiar dacă n-a plecat din viața voastră, dar poate că s-a răcit. S-a răcit pentru că își dorește cumva ca tot voi să fiți cele care mergeți spre această persoană. Această persoană la care voi vă gândiți acționează destul de imatur, acționează destul de copilăros, acționează fără să aibă vreun fel de gândire, fără să gândească că prin acțiunile sale nu face altceva decât să vă îndepărteze și mai mult. Chiar consideră că prin acțiunile sale vă poate face să vă reîntoarceți la el sau la ea. Însă, din ceea ce văd eu aici, voi v-ați cam săturați să fiți tot voi persoanele care oferiți totul, nu doar pur și simplu că vreți să ajutați persoana respectivă din omenie ca și om, ci mai degrabă din punct de vedere al partenerului, al iubirii, al încrederii și așa mai departe. Dar această persoană nu își pune problema că poate voi v-ați săturat de comportamentul său, că poate voi ați ajuns la capătul răbdării sau poate că ați obosit de acest comportament pe care îl are această persoană. Astăzi e albă, mâine e neagră și tot așa. Nu realizează
că vă simțiți destul de epuizate în această relație și că vă doriți să vă detașați definitiv de această persoană. Gândește că dacă voi până în acest moment, de fiecare dată, ați fost acolo și ați ajutat această persoană, voi veți fi de fiecare dată acolo. Că dacă voi sunteți persoane care ajutați pe cei din jurul vostru, sunteți persoane empatice, sunteți persoane care mereu săriți în ajutorul tuturor, e adevărat că sunteți astfel de persoane, dar e adevărat că în ceea ce ține de această persoană, v-ați săturat și nu vreți să mai deveniți și să mai fiți atât de empatică cu această persoană. Da, sunteți empatică sau empatic cu persoanele din jurul vostru, dar nu și cu această persoană. Iar această persoană încă nu realizează lucrul ăsta, încă nu vrea să gândească o astfel de situație, că deja v-ați cam săturat și că deja sunteți într-un punct de epuizare și că acum vă doriți doar relaxare, vă doriți un nou început. Da, este posibil într-adevăr să vă doriți o comunicare verbală cu sinceritate cu această persoană, să-i spuneți ce aveți de spus, că este posibil să-i fi spus și înainte, dar probabil cumva această persoană consideră că încă nu s-a spus totul și n-ar fi nimic exclus să vă ceară să aveți în perioada imediat următoare această comunicare dintre voi doi, în sens că așa poate lucrurile se pot rezolva. Dar eu, din ceea ce văd aici, voi nu prea vă mai doriți ca lucrurile să se rezolve între voi doi. De ce? Pentru că sunteți suficient de conștientă că această persoană nu se va schimba. Bun, hai să vedem dacă această persoană ține la voi, are sentimente față de voi. Dacă această persoană are sentimente față de voi, da, aici n-ar fi nimic exclus ca această persoană să vă spună că are sentimente față de voi, că își dorește un copil alături de voi, că, sau nu neapărat un copil, depinde acum de vârsta fiecăruia, dar poate să vă spună că își dorește să faceți anumite lucruri împreună pe care poate înainte le-ați discutat și nu ați reușit să ajungeți la același punct comun încât să le și faceți. Vă poate comunica tot astfel de lucruri, de situații încât să vă atragă înapoi. Dar asta nu înseamnă că această persoană are sentimente față de voi. În momentul în care vă veți reîntoarce la această persoană o să aibă grijă ca în fiecare zi, dacă se poate, știți sunetul acela când bați un cui cu ciocanul? Cam așa va lucra și el sau ea la nervii voștri, iar voi nu veți face altceva decât să cumva să simțiți acele vorbe ca pe niște cuțite care vă rănesc. Această persoană nu își dorește altceva decât să vă țină ocupată sau să vă țină chiar blocată în această relație pentru a nu vă pierde definitiv, pentru că această persoană este suficient de conștientă că în momentul în care voi nu mai comunicați absolut deloc cu această persoană, e clar că vă veți detașa și vă veți gândi să vă faceți o nouă relație. Și atunci, această persoană de asta și caută să comunice cu voi cât mai des posibil. Aici, dacă nu se rupe comunicarea din toate punctele de vedere, o să fie cumva o tocare măruntă, cum se spune, dar și nu veți scăpa prea curând de această persoană. Această persoană este în stare să depună foarte mult efort, indiferent de cât efort este necesar pentru ca voi să nu plecați din această relație. Aici, dacă vreți să puneți punctul definitiv cu această persoană și să nu vă mai simțiți rănită și să nu mai aibă control asupra voastră și așa mai departe, trebuie să rupeți legătura definitiv, adică voi să fiți
cele care blocați această persoană pe toate rețelele de socializare, pe apel telefonic și așa mai departe, pentru că altfel, faptul că voi nu-i trimiteți mesaj acestei persoane nu înseamnă că această persoană nu o să vă mai contacteze, nu înseamnă că această persoană nu o să vă mai toace mărunt, cum se spune, la nervi, da? Asta nu înseamnă că această persoană se îndepărtează de bunăvoie și nesilită de nimeni. Nu, această persoană va căuta în permanență, chiar dacă nu sunteți cu el sau cu ea, să vă țină blocate în această situație. Acum, e clar, depinde de fiecare dintre voi dacă își dorește sau nu își dorește o astfel de situație. Dar dacă vreți să rămâneți în această situație, bineînțeles că nu vă poate opri nimeni. Asta este la alegerea fiecăruia dintre voi. Țineți cont că este o etalare generală, nu personală și nu vi se poate îndeplini tuturor. Bun. Cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!